Pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru Sfântă mănăstirea aceasta și pentru cei ce cu credință cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă întrânsa Domnului să ne rugăm. Pentru albrea Sfințitule Părintele nostru Andrei, Arhiepiscopul Vadului, Peleacului și Clujului, și Mitropolitul Clujului, Maramureșului și Sălajului, pentru preasfințitul Părintele nostru Macarie, Episcopul Ortodox Român al Europei de Nord, pentru preasfințitul Părintele nostru Ignatie Mureșanul, Arhiereu Vicar al Episcopiei Ortodoxe Române, a Spaniei și Portugaliei, pentru cinstita preoțime și Duh Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul, Domnului să ne rugăm. Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașilor și satelor, și pentru armata cea iubitoare de Hristos, Domnului, să ne rugăm. Pentru Părintele nostru stare, San și Mândritul Nicolae, și pentru toți părinții și frații, sostenitorii care slujesc la această Sfântă Mănăstire, Domnului, să ne rugăm. Pentru Sfântă Mănăstirea aceasta, satul acesta, țara noastră, pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință viețuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Pentru mâna tocmirea văzduhului, pentru meșurarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru izbăvirea lor, Domnului să ne rugăm. Ca să binecuvinteze lucrările și să se vărsesc la zidirea catedralei mântuirii neamului, pentru slava lui Dumnezeu și spre ocrotirea poporului român, și cu bună sporire să fie adusă la bun sfârșit cu harul și cu lucrarea prea Sfântului Duh, Domnului, să ne rugăm. Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Vrea Sfânta, vrea curată, vrea binecuvântată, mărită asemenea noastră de Dumnezeu născătoarea și bunuria Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, prin Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție ți se cuvine toată slava, cinstea și închinarea,
Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Fie pentru noi, roagă-ne, mai vreau cerului, nădejdea poporului. Sfântă Marie, pentru noi, roagă-ne, aduni pe neașteptate toate vorbi dătinate. Mai nou cerului, nădejdea poporului. Sfântă Marie, pentru noi roagă-te, și lumească omenire, facti-vi-la înălțime. Maica cerului, nădejdea poporului, Marie, pentru noi roagă-te, văzând norii luminat, de mult cine din conjurat, Maica nădejdea poporului, Sfântă Marie, pentru noi roagă-te, pe care cum fiorare va veni cele mare. Maica cerului, nădejdea poporului, Sfântă Marie, pentru noi roagă-te, Îngerii mi-ntoții, ca un somn ceresc mărit, Maica cerului, nădejdea poporului. Sfântă Marie, pentru noi roagă-te, Maica cerului, nădejdea poporului. Sfântă Marie, pentru noi roagă-te, și pentru noi te roagă-te.
viață cerească. Stăpână dumnezeiască, primește-ne, Maicuța, din nou la ținul tău și pe leșul noi te roagă lui Hristos Fiul Dumnezeu. Maica îndurărilor și a noastră tuturor, primește-ne, Maicuță, din nou la sinul tău și pentru noi te roagă lui Hristos Dumnezeu. Zi pusai pe capul lui cu lune de piatră scumpă, viața cerut de la tine și ai dat lui lungime de zile în veacul veacului. Mare este slava lui într-o mântuirea ta, slavă și mare cuvință vei pune peste el. Că-i vei da lui binecuvântare în veacul veacului, veselil vei pe dânsul într-o bucurie cu fața ta. Că împăratul nădăjduiește în Domnul și într-o mila celui preanalt nu se va clătina. Află-se mâna ta peste toți vrăjmașii tăi, dreapta ta să afle pe toți cei ce te urăsc pe tine. Pune vei pe ei ca un cuptor de foc în vremea arătării tale. Domnul într-o mânia sa îi va tulbura pe ei și va mânca pe ei focul. Rodul lor de pe pământ îl vei pierde și sămânța lor dintre fiii oamenilor. Că au gândit rele împotriva ta, au cugetat sfaturi care nu vor putea să stea. Că îi vei pune pe ei pe fugă și cu arcul tău vei ținti capul lor. Înalță-te, Doamne, într-o tăria ta, cântavă, și vom lăuda puterile tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșitilor noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. A Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mântuiește, Doamne, poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta, biruință binecredincioșilor creștini asupra celui potrivnic dăruiește și cu crucea Ta păzește pe poporul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Cel ce te-ai înălțat pe cruce de bunăvoie, poporului Tău, celui nou numit cu numele Tău, înturările Tale dăruiește-i, Hristoase Dumnezeule, veselește cu puterea Ta pe binecredincioșii creștini, dăruindu-le lor biruința asupra potrivnicului, având ajutorul Tău armă de pace, nebiruită biruință, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O crotitoare neînfricată și neîntruntată,
nu trece cu vederea ceea ce spună rugăciunile noastre într-o tot lăudată născătoare de Dumnezeu. Întărește viața cea de opt a drept credincioșilor. Mântuiește pe cei ce arătui să conducă și le dă lor biruință din cer, pentru că ai născut pe Dumnezeu, ceea ce singură binecuvântată. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta. Rugăm-ne, ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru pe fericitul părintele nostru Daniel, arhiepiscopul Bucureștilor, mitropolitul Munteniei și Dobrogei, locțitorul tronului Cezarei Capadociei și patriarhul Bisericii Ortodoxe și pentru preasfințitul părintele nostru Macarie, episcopul Europei de Nord și pentru preasfințitul episcopul nostru Ignatie, vicarul episcopiei Spaniei și Portugaliei, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Încă ne rugăm pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și statelor și pentru iubitoarea de Hristos oaste, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Încă ne rugăm pentru părintele stare Nicolae Arhimandritul și pentru tot soborul acestei sfinte mănăstiri, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru toți frații noștri și pentru toți cucernici și cremăritorii creștini, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Numele Domnului binecuvintează n-ai preasfințite, Părinte. Slavă Sfintei, celei de oființă și de viață făcătoare și nedespărțitei trăim, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Doamne, cât s-au mulțit cei ce mă necăjesc. Multe scoală asupra mea, mult din sufletului meu, nu este mântuire lui Dumnezeului. Iar Tu, Doamne, strijnitorul meu ești, slava mea și cel ce înalt capul meu. Cu glasul meu către Domnul am strigat și m-a auzit din muntele cele sfânt al Lui. Eu m-am culcat și am adormit, cu latul m-am că Domnul mă va strijini. Nu mă voi teme de mii de popoare care împrejur mă-mpresoară. Scoală, Doamne, mântuiește-mă, Dumnezeul meu, că Tu ai bătut pe toți cei ce mă vrășmășesc în deșert. Dinții păcătoșilor ai zdrobit, a Domnului este mântuirea și peste poporul Tău binecuvântarea Ta. Eu m-am culcat și am adormit, cu lacrimi am că Domnul mă va sprijini. Doamne, nu cu mânia Ta să mă mustri pe mine, nici cu iudumia Ta să mă cer. Că săgețile Tale s-au înfipt în mine și ai întărit peste mine mâna Ta. Nu este vindecare în trupul meu de la fața mâniei Tale. Nu
este pace în oasele mele de la fața păcatelor mele. Că fără de legile mele au covârșit capul meu, ca o sarcină grea apăsat au peste mine. Împuțitul sau și-au putrezit rănile mele de la fața nebuniei mele. Chinuit m-am și m-am gârbovit până în sfârșit. Toată ziua măhnit mă umblam. Cășalele mele s-au umplut de ocări și nu este vindecare în trupul meu. Necăjit m-am și m-am smerit foarte. Răcnit am din suspinarea ființii mele. Doamne, înaintea ta este toată dorirea mea și suspinul meu de la tine nu s-a spus. Inima mea s-a tulburat, părăsit mătăria mea și lumina ochilor mei, și aceasta nu este cu mine. Prietenii mei și vecinii mei în preajma mea s-au apropiat și au șezut. Și cei de aproape ai mei departe au stat. Și se siliau cei ce căutau sufletul meu și cei ce căutau rele, mie grăiau de șertăciuni și vicleșuguri toată ziua cugetau. Iar eu ca un sumăr de nauziam și ca un om ce nu este de curat la. Și m-am făcut ca un om ce nu aude și nu are în gura lui mustrări. Că spre tine, Doamne, am nădăjduit. Tu mă vei auzi, Doamne, Dumnezeul meu, că am zis ca nu cumva să se bucure de mine vrăjmașii mei. Și când s-au clătinat picioarele mele, potriva mea s-au semenit. Că eu spre bătăi sunt gata și durerea mea înainte. Oricine, draine, pe God.
înțelepciune să luăm aminte. Să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfânt ești Dumnezeul nostru și în Sfinții te odihnești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Toată suflarea se laude pe Domnul. Toată suflarea se laude pe Domnul. Lăudați pe Dumnezeu întru Sfinților. Toată suflarea se laude pe Domnul. Lăudați-L pe El întru tăria puterii Lui. Și pentru ca să ne nevrimicim noi ascultați Sfânta Evanghelie, pe Domnul Dumnezeul nostru să-L rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie de la Luca citire. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm aminte. Zilele acelea, sculându-se, Maria s-a dus în grabă la moște, într-un oraș al seminției lui Iuda, și a intrat în casa lui Zaharia și s-a închinat Elisabetei. Iar când a auzit Elisabeta închinăciunea Mariei, a săltat pruncul în pântecele ei și Elisabeta s-a umplut de Duhul Sfânt. Și a strigat cu glas mare și a zis, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău. Și de unde cinste aceasta pentru mine, ca să vină la mine Maica Domnului meu? Căci iată cum a ajuns glasul închinării tale în urechile mele, a săltat pruncul de bucurie în pântecele meu. Și fericită este aceea care a crezut că vor fi împlinite în tocmai cele spuse ei de la Domnul. Atunci a zis Maria, mărește sufletul meu pe Domnul și s-a bucură Duhul meu de Dumnezeu Mântuitorul meu, pentru că a căutat spre smerenia roabei sale. Iată de acum mă vor ferici toate neamurile, pentru că mi-a făcut mie mărire cel puternic și sfânt. Amen.
Icoana Făcătoare de Minune a Maicii Domnului. Vă rugăm să vă ridicați toți, să vă aprindeți lumânările și să cântați cu toată dăruirea împreună cu noi fiecare din locul în care vă aflați. O Măicuță Sfântă, cu drag am venit la Nicula în Codru, în locul sfințit. Am venit, Măicuță, să ne mai vedem, să spunem necazul pe care îl avem. O Măicuță Sfântă, cu drag am venit la Nicula în Codru, în locul sfințit. Am venit Măicuță să ne mai vedem, să spunem necazul pe care avem. Am venit mai curăță, să ne mai vedem, să spunem necazul
genunchi măicuță cu capul plecat, le-am spus rugăciunea și am lăcrimat. Virge, Lui Maicuță, cu capul plecat, le-am spus rugăciunea și am lăcrimat. Mi-am spus și durerea care ne-a adus aici la tine, la micul Asus. Mi-am spus și durerea care ne-a adus aici la tine, la micul Asus. Viața noastră este aparținut. Dă-ne-a ta credință să nu ne noim, să ne spunem necazul pe care Amen.
Thank you.